Străzile ude ale orașului ascundeau un secret pe care nu și-ar fi imaginat niciodată că îl va regăsi. Într-o clipă între ploaie și haos, a văzut 3 chipuri mici identice cu al lui și o femeie care fugea cu frica în ochi. Fiecare pas spre adevăr scotea la iveală minciuni îngropate de propria familie. Dar acum, în fața unui trecut care s-a întors cu forță, va face totul pentru a recupera ceea ce i-a fost furat, dragostea și fiicele sale. Dacă această poveste v-a stârnit interesul, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să ne spuneți din ce oraș ne urmăriți. Să continuăm. Ploaia cădea cu putere peste București în acea noapte de joi, transformând străzile de pe Calea Victoriei în oglinzi cenușii care reflectau luminile clădirilor de birouri. Într-un Audi negru, Radu Ionescu privea traficul blocat cu aceeași expresie goală ca întotdeauna, cravata perfect aranjată, costumul italian impecabil, acele ceasului elvețian indicând ora 23. Încă o zi la fel ca ultimele 2000 de zile. Încă o noapte în care se întorcea singur în apartamentul de la ultimul etaj, care nu i s-a părut niciodată cu adevărat un cămin. Șoferul, Nea Vasile, un bărbat de 60 de ani care lucra pentru familia Ionescu de mai bine de 3 decenii, conducea într-o tăcere respectuoasă. Cunoștea prea bine tăcerea aceea a șefului, felul acela de a privi pe geam fără să vadă cu adevărat nimic, ca și cum ar fi căutat mereu ceva ce nu reușea să găsească. Radu avea 34 de ani, era director executiv al grupului Ionescu, un conglomerat financiar care rula miliarde, dar Nea Vasile mereu a considerat că tânărul acela purta pe umeri o greutate pe care niciun ban nu o putea alina. 6 ani. Trecuseră exact 6 ani de la acea dimineață în care Radu s-a trezit și a găsit doar un bilet pe comodă. Câteva cuvinte, un scris tremurat, nicio explicație reală. Marina dispăruse din viața lui ca și cum nu ar fi existat niciodată, luând cu ea toate planurile pe care le făcuseră, apartamentul pe care îl mobilau împreună, rochia de mireasă pe care o alesese cu atâta grijă. Rămăsese doar durerea și, cu timpul, Radu a transformat această durere în ceva util, în muncă obsesivă, în cifre, tabele, ședințe care se prelungeau până în zori. A transformat abandonul într-o răceală calculată. Tatăl său, Victor Ionescu, spusese mereu că acea relație era o distragere periculoasă. Marina era prea simplă, provenea dintr-o familie fără relevanță socială, lucra ca profesoară de desen la o școală de stat din cartierul Titan. Pentru patriarh, ea reprezenta tot ce un moștenitor nu ar trebui să-și dorească, tot ce ar putea slăbi imperiul construit cu atâta sacrificiu. Când Marina a dispărut, Victor nu a rostit niciodată cuvintele cu voce tare, dar Radu a simțit ușurarea discretă a tatălui său, acel mod de a atinge subiectul ca și cum ar scoate o așchie incomodă. Cu timpul, Radu a încetat să mai vorbească despre Marina, a încetat să o mai caute, a încetat să mai simtă, sau cel puțin s-a prefăcut că a încetat. Mașina a încetinit la trecerea printr-o zonă mai puțin aglomerată, aproape de piața Obor. Ploaia cădea acum cu mai multă intensitate, bătând în acoperișul vehiculului ca niște degete nerăbdătoare. Atunci a văzut Radu, prin geamul aburit, o scenă care i-a făcut inima să bată cu o putere pe care nu o mai simțise de ani de zile. Pe trotuar, protejată precar de o prelată albastră de plastic legată între 2 stâlpi, stătea o femeie îmbrățișând 3 fetițe. Copilele, care păreau să aibă între 5 și 6 ani, stăteau ghemuite la pieptul mamei, cu haine simple și ude, cu fețele ascunse în pieptul ei. Femeia avea părul șaten lipit de față de ploaie, umerii aplecați într-o poziție protectoare, ca și cum trupul ei ar fi fost singura barieră între fiicele ei și lume. Radu a simțit ceva ciudat strângându-i pieptul. Fără să gândească, fără să calculeze, a făcut ceva ce nu mai făcuse de mult timp. A acționat din impuls. I-a cerut lui Nea Vasile să oprească mașina. Șoferul s-a conformat, surprins, parcând la câțiva metri mai în față. Radu a coborât din vehicul, ploaia udându-i imediat costumul scump, și a mers înapoi spre trotuarul unde se adăposteau femeia și fetițele. Fiecare pas părea să cântărească o tonă. Ceva în acea scenă îl atrăgea cu o forță inexplicabilă,
ca și cum o parte adormită din el recunoștea ceva înainte ca mintea sa conștientă să proceseze. Când s-a apropiat, fetițele și-au ridicat fețele speriate. Erau triplete, identice în fiecare detaliu, cu aceiași ochi migdalați, aceleași sprâncene arcuite, aceeași formă a feței. Radu a simțit cum pământul îi fuge de sub picioare. Ochii aceia, forma aceea a feței, era ca și cum s-ar fi uitat la 3 versiuni în miniatură ale sale. Înainte să poată procesa complet șocul, femeia a ridicat capul, iar lumea lui Radu s-a oprit în loc. Marina. Fața ei era mai slabă, marcată de timp și de suferință, dar era fără îndoială ea. Aceiași ochi verzi care îl făcuseră să creadă în dragostea adevărată, aceeași gură pe care o sărutase de 1000 de ori, promițându-i un viitor care nu a mai venit. Pentru o secundă infinită, doar s-au privit, ploaia căzând între ei ca o cortină lichidă care separa 2 lumi. Radu a văzut în ochii ei ceva ce l-a tăiat mai adânc decât orice abandon, frică pură. Nu surpriza revederii, nu bucuria, nu rușinea, doar frică. Marina a tras fetițele cu putere, ridicându-se brusc. Copilele au protestat, confuze, dar ea nu le-a dat drumul la încheieturi. A început să meargă repede pe trotuar, aproape fugind, uitându-se înapoi ca și cum ar fi fugit de un pericol de moarte. Radu a încercat să o urmeze, a încercat să-i strige numele, dar vocea i-a ieșit slabă, înăbușită de zgomotul ploii și al traficului. A văzut-o pe Marina și pe cele 3 fetițe cotind la un colț, dispărând în mulțimea care se adăpostea sub copertine și în stațiile de autobuz. A încercat să alerge, dar picioarele sale de director în pantofii italieni au alunecat pe trotuarul ud. Când a ajuns în sfârșit la colț, ele dispăruseră complet, înghițite de noaptea și de ploaia marelui oraș. Nea Vasile a apărut lângă el ținând o umbrelă, dar Radu nici nu a observat. Stătea acolo, tremurând, nu de frig, ci de șoc. Pe jos, pe trotuarul ud, pe jumătate ascunsă sub un carton îmbibat cu apă, a văzut o păturică colorată de copil, cu desene de stele și luni. A luat materialul ud cu mâinile tremurânde, simțindu-i greutatea, realitatea. Nu fusese o halucinație. Marina era în viață. Marina era în București. Și Marina avea 3 fiice care erau, fără îndoială, ale lui. Drumul înapoi spre mașină a fost ca prin ceață. Nea Vasile a condus până la apartament fără să pună întrebări, dar Radu simțea privirea îngrijorată a bătrânului șofer prin oglinda retrovizoare. Când a ajuns în sfârșit în apartamentul de lux din primăverii, cu mobila sa de designer și priveliștea panoramică asupra orașului luminat, Radu nu a mai putut face altceva decât să se așeze pe podeaua din sufragerie, încă în costumul ud, strângând păturica de copil la piept. Lacrimile au venit fără permisiune, spărgând barajul de 6 ani de răceală forțată. A plâns pentru Marina pe care o iubise, pentru Marina care îl abandonase, pentru Marina care tocmai fugise de el ca și cum ar fi fost un monstru. A plâns pentru cele 3 fetițe identice care erau fiicele lui și pe care nu le cunoscuse niciodată. A plâns pentru bărbatul care devenise atât de dur și atât de gol, încât nici nu se mai recunoștea pe sine. A stat treaz toată noaptea, așezat în acea sufragerie imensă și rece, retrăind fiecare moment al întâlnirii. Fetițele aveau ochii lui, forma feței lui, chiar și felul de a-și încreți fruntea când s-au speriat era la fel ca al lui. Cum reușise Marina să ascundă o sarcină cu tripleți? Unde fusese în toți acești ani? De ce fugise de el în acea noapte, cu 6 ani în urmă, lăsând doar un bilet vag despre faptul că nu poate continua, că el merită ceva mai bun? Și de ce, când în sfârșit s-au reîntâlnit, a fugit ca și cum el ar fi fost o amenințare? Când soarele a început să răsară, pictând cerul Bucureștiului în nuanțe de roz și portocaliu, Radu a luat o decizie. Nu conta cât timp va dura, nu conta ce va trebui să facă. O va găsi din nou pe Marina. Își va găsi fiicele. Va afla adevărul despre ce s-a întâmplat cu 6 ani în urmă. Și de data aceasta nu o va lăsa să dispară fără explicații. În dimineața următoare a ajuns la birou cu 2 ore întârziere, ceva absolut nemai auzit pentru Radu Ionescu,
directorul cunoscut pentru că ajungea înaintea tuturor și pleca după toți. Secretara sa, Patricia, o femeie eficientă de 50 de ani care lucra cu el, de un deceniu, a observat imediat că ceva era în neregulă. Ochii lui erau roșii, barba nerasă, cravata strâmbă. În timpul ședinței de consiliu director, Radu abia a fost atent la prezentările despre rezultatele trimestriale. Cifrele care fuseseră mereu ancora sa, zona sa de confort, păreau acum doar niște mâzgăleli fără sens pe un ecran. Mintea lui era blocată pe acel trotuar ud, la acele 3 fețe speriate, la acea privire a Marinei, plină de frică. Victor Ionescu, așezat în capul mesei de ședințe cu postura sa impecabilă și costumul făcut la comandă, a observat distragerea fiului său. La sfârșitul ședinței, l-a chemat pe Radu în biroul său, un mediu dominat de lemn nobil, tablouri vechi și trofee ale unei cariere construite pe alianțe strategice și decizii reci. Patriarhul le-a turnat whisky amândurora, chiar dacă era doar 10 dimineața, și l-a întrebat direct ce se întâmplă. Radu aproape că i-a spus, aproape că i-a scăpat despre întâlnirea cu Marina, despre triplete, despre răsturnarea de situație care îi distrusese pacea deja fragilă. Dar ceva l-a oprit. Poate că era amintirea felului în care tatăl său vorbise mereu cu dispreț despre Marina. Poate că era instinctul că în acea poveste se ascundeau secrete mai mari. A răspuns doar că era obosit, că avea nevoie de câteva zile pentru a rezolva niște probleme personale. Victor s-a uitat la fiul său cu acea expresie calculată pe care o folosea mereu înainte de a lua decizii importante în afaceri. A spus că oboseala este pentru oamenii slabi, că un Ionescu nu-și poate permite luxul de a slăbi, mai ales acum că firma era în mijlocul unor negocieri delicate cu investitori internaționali. Radu a dat din cap în semn de acord, dar în interior a simțit o furie surdă începând să crească. Chiar credea tatăl său că el era doar o extensie a firmei? Doar o piesă pe tabla de șah a afacerilor? A ieșit din acel birou cu o certitudine incomodă. Nu-i putea spune tatălui său despre Marina. Nu încă. Nu înainte de a înțelege ce s-a întâmplat cu adevărat. La prânz, în loc să meargă la restaurantul de afaceri unde mânca mereu, Radu l-a chemat pe Nea Vasile să vorbească în particular. Șoferul era mai mult decât un angajat. Era aproape un unchi, cineva care îl văzuse pe Radu crescând, care fusese prezent în momente pe care propriul tată le ratase, pentru că era prea ocupat să construiască imperiul. I-a povestit totul bătrânului șofer. Reîntâlnirea cu Marina, tripletele, fuga, frica din ochii ei. Nea Vasile a ascultat totul în tăcere, dând din cap încet, ca și cum ar fi pus cap la cap piesele unui puzzle despre care știa mereu că există, dar pe care nu-l văzuse niciodată complet. Când Radu a terminat, Nea Vasile a rămas un moment lung în tăcere, uitându-se la propriile mâini bătătorite de pe volan. În cele din urmă a spus ceva ce i-a strâns inima lui Radu. A spus că i s-a părut mereu ciudat felul în care a dispărut Marina atât de brusc, fără certuri, fără semne. A spus că la vremea respectivă auzise conversații la birou, comentarii ale secretarelor despre fata frumoasă pe care tânărul Radu o adusese să-l cunoască pe bătrânul Victor, despre cum patriarhului nu-i plăcuse deloc acea relație. A spus că, la scurt timp după dispariția Marinei, îl văzuse pe avocatul personal al familiei, venind și plecând de la biroul șefului cu o frecvență neobișnuită. Dar erau doar impresii, nimic concret. Doar senzația că povestea era mai complicată decât părea. Radu a simțit un fior pe șira spinării. Oare tatăl său avea vreo legătură cu dispariția Marinei? Ideea părea absurdă, dar în același timp avea un sens tulburător. Victor Ionescu era un om care trata obstacolele ca pe niște probleme de rezolvat, iar Marina fusese mereu văzută de el exact așa, un obstacol în calea planurilor pe care le avea pentru fiul său. Dar ce anume ar fi putut face tatăl său? Să o amenințe pe Marina? Să-i ofere bani ca să plece? Mintea lui Radu a început să lucreze la posibilități din ce în ce mai sumbre. I-a cerut lui Nea Vasile o favoare pe care știa că era delicată, dar pe care trebuia să o facă. Trebuia să le găsească pe Marina și pe fetițe. Șoferul avea contacte. Cunoștea oameni în adăposturi, la biserici, la serviciile sociale din oraș.
Dacă Marina era pe străzi cu 3 copii mici, cineva trebuia să știe ceva. Nea Vasile a promis să-și folosească contactele discret, fără a atrage atenția, fără a implica numele familiei Ionescu. Radu i-a mulțumit cu o sinceritate pe care nu o mai arătase de ani de zile, prinzându-l de umăr pe bătrânul șofer, ca și cum s-ar fi agățat de o scândură de salvare în mijlocul unui ocean agitat. În zilele următoare, Radu a încercat să-și mențină rutina, dar era ca și cum ar fi încercat să țină apa în pumni. Participa la ședințe fără să asculte cu adevărat, semna contracte fără să citească cu adevărat, zâmbea clienților fără să fie cu adevărat prezent. Seara se întorcea în apartamentul gol și stătea ore în șir, uitându-se la păturica de copil pe care o păstrase ca dovadă că acea întâlnire fusese reală. Se surprindea imaginându-și cum erau fiicele lui. Ce nume aveau? Ce le plăcea să se joace? Erau fericite chiar și trăind pe străzi? Sau purtau în ochișori aceeași tristețe pe care o vedea el reflectată în oglindă în fiecare dimineață? Patricia, secretara sa, a început să pună întrebări voalate. L-a întrebat dacă era bolnav, dacă se întâmplase ceva în familie, dacă avea nevoie de ajutor. Radu a răspuns că totul era în regulă, dar amândoi știau că era o minciună. Chiar și partenerii de afaceri au început să observe. Într-o ședință importantă cu investitorii europeni, Radu și-a pierdut complet șirul ideilor în mijlocul unei prezentări, rămânând tăcut pentru câteva secunde lungi înainte de a-și reveni. Jena a fost evidentă. Victor, prezent la ședință, a trebuit să intervină pentru a salva situația, iar privirea pe care i-a aruncat-o fiului său după aceea a fost tăioasă ca o lamă. În acea noapte, Victor a apărut la apartamentul lui Radu fără să anunțe, lucru pe care îl făcea rar. Tată și fiu s-au așezat pe terasă, cu orașul luminat, întinzându-se sub ei ca un covor de stele artificiale. Patriarhul a trecut direct la subiect. L-a întrebat pe Radu dacă se droga, dacă se implicase în vreun scandal, dacă era bolnav. Radu aproape că a râs de ironie. Tatăl său era îngrijorat de scandaluri, de imaginea familiei, de afaceri. Nu întreba niciodată dacă fiul său era fericit, dacă era împlinit, dacă simțea că viața goală de afecțiune pe care o ducea valora ceva mai mult decât zerourile din contul bancar. A răspuns că nu era nimic de genul acesta, că era doar obosit, că își va reveni. Victor nu a părut convins, dar nici nu a insistat. Înainte de a pleca însă, a spus ceva ce a răsunat în mintea lui Radu ore în șir. A spus că un om de poziția lor nu-și poate permite luxul de a avea slăbiciuni, că lumea afacerilor era nemiloasă cu cei care arătau vulnerabilitate. A spus că Radu trebuia să uite trecutul, să se concentreze pe viitor, să găsească o femeie potrivită dintr-o familie importantă și să construiască viața pe care numele de familie Ionescu o cerea. Cuvintele tatălui său au sunat ca o sentință, ca și cum viața lui Radu ar fi fost deja scrisă în întregime, și tot ce trebuia să facă era să urmeze scenariul. După ce tatăl său a plecat, Radu a stat ore în șir în întunericul sufrageriei. S-a gândit la Marina, la cum fusese singura persoană care îl făcea să simtă că poate fi el însuși, fără greutatea numelui de familie, fără așteptări, fără răceala pe care familia o cerea. S-a gândit la triplete, la fiicele pe care nu le cunoștea, care purtau jumătate din ADN-ul lui, dar trăiau ca și cum el nu ar fi existat. S-a gândit la bărbatul care devenise acest director de succes care în fond nu era decât o cochilie goală, funcționând pe pilot automat, urmând ordine, îndeplinind așteptările altora. Atunci, la 3 dimineața, într-o marți, i-a sunat telefonul. Era Nea Vasile. Șoferul găsise o pistă. Dimineața a venit cu un cer cenușiu peste București, genul acela de zi în care pare că tot orașul își ține respirația așteptând să se întoarcă ploaia. Radu abia dormise, dar era în mașina lui Nea Vasile de la 6 dimineața, îndreptându-se spre estul orașului, spre un cartier pe care nu-l mai vizitase niciodată. Șoferul obținuse o informație printr-o cunoștință care lucra la serviciile sociale. O femeie cu triplete ceruse ajutor la un adăpost comunitar de lângă parcul Titan, din cartierul cu același nume. Descrierea se potrivea. Marina și fetițele. Drumul a fost lung,
trecând prin zone din ce în ce mai simple ale orașului, unde clădirile de sticlă de pe Calea Victoriei lăsau locul caselor modeste, comerțului popular, piețelor stradale. Radu privea totul pe geam ca și cum ar fi vizitat o altă planetă. Își petrecuse întreaga viață circulând doar între zona de nord, centrul de afaceri și câteva puncte turistice. Nu văzuse niciodată cu adevărat cum trăia majoritatea bucureștenilor. A simțit o jenă ascuțită, realizând cât de străin fusese de realitatea propriului oraș în care se născuse. Adăpostul era o clădire simplă cu 2 etaje, vopsită în galben pal, cu o curte mică în față, unde câțiva copii se jucau sub supravegherea voluntarilor. O placă la intrare spunea centrul de primire, un nou început, iar dedesubt, cu litere mai mici, ceva despre oferirea de sprijin temporar familiilor în situații vulnerabile. Radu a coborât din mașină cu inima bătându-i cu putere, cerându-i lui Nea Vasile să aștepte acolo. A mers spre poartă, cu mâinile transpirate în ciuda frigului, neștiind exact ce va spune când o va vedea din nou pe Marina. Atunci a auzit râsetele, s-a întors în direcția sunetului și a văzut 3 fetițe identice alergând după o minge în curte. Erau ele, fiicele lui. La lumina zilei, fără ploaie și fără frica primei întâlniri, Radu le-a putut vedea mai bine. Aveau părul șaten deschis, ușor ondulat, ton simplu, dar îngrijit. Purtau haine asemănătoare, dar nu identice, ca și cum cineva ar fi ținut neapărat ca fiecare să-și păstreze un pic de individualitate. Una avea un tricou roz cu un desen de fluture, alta o bluză albastru deschis, iar a treia purta galben cu steluțe. Dar fețele erau absolut identice și absolut familiare. Era ca și cum s-ar fi uitat la fotografii vechi cu el însuși din copilărie, doar că multiplicate de 3 ori și cu o notă din delicatețea Marinei. Mingea s-a rostogolit în direcția lui Radu. Una dintre fetițe, cea cu bluza galbenă, a alergat să o ia și aproape că s-a ciocnit de el. S-a oprit speriată, uitându-se în sus cu acei ochi migdalați care erau copii ale alor lui. Radu s-a aplecat încet, a luat mingea și i-a întins-o cu grijă, ca și cum s-ar fi apropiat de o păsărică ce ar fi putut zbura speriată în orice moment. Fetița a luat mingea și, spre surprinderea lui, a zâmbit. Un zâmbet mic, timid, dar autentic. A spus "mulțumesc" cu o voce subțire și a alergat înapoi la surorile ei. Radu a rămas acolo, simțind pieptul strâns de o emoție pe care nu o putea numi. Fetița aceea îi mulțumise, îi zâmbise. Nu știa cine era el, nu știa că împărțeau același sânge, dar fusese amabilă cu el într-un mod spontan, natural. A simțit ochii arzându-l și a clipit repede pentru a-și stăpâni lacrimile. Nu putea să se prăbușească acolo, nu în fața lor, nu înainte de a vorbi cu Marina. Atunci a văzut-o. Marina stătea în ușa adăpostului, ținând un coș cu haine, complet nemișcată, cu fața palidă, ca și cum ar fi văzut o fantomă. Privirea ei a trecut de la fiica ce tocmai vorbise cu Radu înapoi la el, iar Radu a văzut momentul exact în care panica a cuprins-o din nou. A lăsat coșul pe jos și a început să meargă repede spre fetițe, cu intenția clară de a le lua și de a intra înapoi în clădire. Radu a acționat din instinct. A ridicat mâinile într-un gest de pace și a făcut câțiva pași spre ea, vorbind încet, dar ferm. "Marina, te rog, nu mai fugi. Vreau doar să vorbim, promit." Ea s-a oprit, dar era vizibil cât de tensionată era, gata să fugă la cel mai mic semn de amenințare. Copilele, simțind tensiunea mamei, au încetat să se mai joace și s-au apropiat de ea, fiecare ținându-se de o bucată din haina Marinei. Cea cu bluza roz a întrebat dacă totul e în regulă, iar Marina a răspuns că da, cu o voce care tremura. Radu a simțit o lovitură în piept, văzând frica din ochii ei. Frica de el. Cum ajunsese în acest punct? Cum femeia care îl iubise odată îl privea acum ca și cum ar fi fost o amenințare? O femeie mai în vârstă, probabil coordonatoarea adăpostului, a apărut în ușă, evaluând situația cu o privire experimentată. A întrebat-o pe Marina dacă îl cunoaște pe acel bărbat, dacă are nevoie de ajutor. Marina a ezitat, apoi a dat din cap încet, spunând că îl cunoaște, dar că totul e în regulă. Coordonatoarea, o doamnă de culoare cu părul cărunt și privirea fermă,
Nu a părut complet convinsă, dar a respectat cuvântul Marinei. Le-a spus fetițelor că pot continua să se joace, dar a rămas prin preajmă, supraveghind clar. Radu și Marina au rămas acolo, la câțiva metri distanță unul de celălalt, cu 6 ani de tăcere între ei. Marina a fost cea care a vorbit prima, vocea ieșind joasă, încărcată de un amestec de durere și ceva ce părea furie reținută. „Ce vrei, Radu? De ce ai venit aici?” Cuvintele erau dure, dar Radu a auzit tremurul din ele. A mai făcut un pas atent spre ea, ținând mâinile la vedere, încercând să arate că nu era o amenințare. „Vreau să înțeleg, Marina. Vreau să înțeleg ce s-a întâmplat. De ce ai plecat? De ce nu mi-ai spus niciodată despre ele? Despre fiicele noastre?” Marina a închis ochii, ca și cum cuvintele ar fi lovit-o fizic. Când i-a deschis din nou, străluceau de lacrimi pe care refuza să le lase să cadă. „Fiicele noastre? Nu ai dreptul să le spui așa. Nu ai fost acolo când am aflat că sunt însărcinată, singură, speriată, neștiind ce să fac. Nu ai fost acolo când s-au născut, 3 deodată, și am crezut că o să mor de atâta frică și durere. Nu ai fost acolo în nopțile în care plângeau de foame și nu aveam cum să le hrănesc cum trebuie. Nu ai dreptul să apari acum și să revendici ceva de care nu ai vrut niciodată să știi.” Vocea ei se ridicase, plină de o amărăciune acumulată de ani de zile. Radu a simțit fiecare cuvânt ca un pumn, dar în același timp ceva nu avea sens. „Nu am vrut niciodată să știu?” Despre ce vorbea? „Marina, nu am știut. M-ai părăsit. Ai plecat fără să explici nimic, fără să-mi dai o șansă să vorbim. Cum aș fi putut să știu de o sarcină dacă ai dispărut din viața mea?” Marina a scos un râs amar, fără niciun umor. „Am plecat pentru că nu am avut de ales, Radu, pentru că tatăl tău a lăsat foarte clar de înțeles că prezența mea în viața ta era o problemă, că îți încurcam planurile, că puneam în pericol reputația familiei, că compromiteam afaceri importante. Am plecat pentru că mi s-a spus că era cel mai bine pentru tine, că nu voi face decât să te trag în jos.” Radu a simțit cum pământul se mișcă sub picioarele lui. „Tatăl meu, ce legătură are tatăl meu cu asta?” Marina l-a privit ca și cum ar fi fost incredibil de naiv. „Totul, Radu. Tatăl tău are totul de a face cu asta. El a fost cel care m-a căutat, care mi-a arătat documente, care m-a convins că prezența mea în viața ta va distruge tot ce ai construit. Și ca o idiotă am crezut. Am crezut că te protejez.” Coordonatoarea adăpostului, realizând că discuția devenea mai intensă, s-a apropiat și le-a sugerat să intre pentru a vorbi în particular. Marina a ezitat, dar în cele din urmă a fost de acord, cerând ca fetițele să continue să se joace sub supravegherea unei voluntare. Radu le-a urmat pe cele 2 femei în clădire, mintea lui învârtindu-se frenetic, încercând să proceseze ceea ce Marina tocmai dezvăluise. Victor fusese implicat în dispariția ei. Propriul său tată manipulase situația, o îndepărtase pe Marina de el. S-au așezat într-o cameră mică, ce servea drept birou al coordonatoarei. Un spațiu simplu cu o masă de lemn, câteva scaune și rafturi pline de dosare și documente. Coordonatoarea, care s-a prezentat ca doamna Celia, le-a oferit apă amândurora și a rămas prezentă în timpul conversației, lăsând clar de înțeles că era acolo pentru a o proteja pe Marina, dacă era necesar. Radu i-a mulțumit pentru apă cu o înclinare a capului și s-a întors spre Marina, care stătea cât mai departe posibil de el, cu brațele încrucișate într-o poziție defensivă. „Marina, te rog, povestește-mi totul, de la început. Ce a făcut tatăl meu? Ce ți-a spus?” Marina a rămas în tăcere pentru un moment lung, cu ochii fixați într-un punct de pe perete, ca și cum și-ar fi adunat forțele pentru a retrăi amintiri dureroase. Când a început să vorbească, vocea ei era mai controlată, dar fiecare cuvânt purta greutatea anilor de suferință. A povestit că, cu 3 luni înainte de a dispărea, începuse să primească telefoane ciudate de la o casă de avocatură. Spuneau că trebuie să vorbească cu ea despre chestiuni urgente legate de Radu și de familia Ionescu. La început i-a ignorat, crezând că este un fel de înșelătorie. Dar telefoanele au persistat, până când într-o zi Victor Ionescu în persoană a apărut la școala unde lucra.
A fost amabil, politicos, chiar patern. A invitat-o la o cafea, a spus că vrea să o cunoască mai bine, că, la urma urmei, urma să se căsătorească cu fiul lui. În timpul acelei cafele, Victor a început să vorbească despre grupul de firme, despre responsabilitățile care veneau cu numele de familie Ionescu, despre viitorul pe care îl planificase pentru Radu. Apoi, treptat, tonul s-a schimbat. A început să pună întrebări despre familia ei, despre educația ei, despre ambițiile ei. Nu într-un mod ostil, ci într-un fel care lăsa clar de înțeles că era evaluată și judecată și că pica testul. În săptămânile următoare, Victor a continuat să apară în viața ei. Mereu politicos, mereu subtil, dar lăsând mereu mesaje clare. Vorbea despre femei care se căsătoriseră cu bărbați puternici și care le distruseseră carierele, despre relații care păreau bazate pe dragoste, dar care în fond erau doar interes financiar, despre cum presa și concurența adorau să găsească puncte slabe în familiile importante. Marina a început să simtă că era pictată ca un pericol, o amenințare, chiar dacă nu făcea altceva decât să-l iubească pe Radu. Apoi a venit lovitura finală. Victor a apărut cu documente, hârtii oficiale pe care abia le înțelegea, ceva despre o tranzacție financiară, despre mișcări suspecte, despre investigații. A spus că grupul de firme era auditat, că existau suspiciuni de nereguli și că numele ei fusese menționat în rapoarte. Marina s-a îngrozit. Nu înțelegea cum numele ei ar fi putut fi implicat în ceva legat de afacerile familiei. Victor i-a explicat cu acea voce calmă și măsurată că uneori persoanele apropiate de figuri publice erau folosite ca paravane, ca interpuși, fără să știe. Că era de ajuns o semnătură pe un document care părea inofensiv, pentru ca cineva să devină complice la ceva mai mare. Dacă ați fi fost în locul Marinei, ați fi crezut cuvintele tatălui lui Radu sau ați fi avut suspiciuni de la început? Spuneți-ne în comentarii. Marina își amintea clar momentul în care Victor i-a pus un plic în față. Înăuntru era o copie a unui document pe care îl semnase cu luni înainte, când Radu o rugase să-l ajute cu niște hârtii de la firmă. La vremea respectivă, el spusese că era doar o formalitate, ceva despre transferul unor acțiuni între membrii familiei și că avea nevoie de un martor pentru semnătură. Ea semnase fără să pună întrebări pentru că avea încredere în el. Acum, Victor îi arăta același document ca dovadă că era implicată într-o operațiune financiară dubioasă, că dacă auditul ar fi descoperit, ar fi putut fi pusă sub acuzare, că Radu, prin asociere, ar fi putut fi și el târât în scandal, că tot ce construise s-ar fi putut prăbuși. Patriarhul a lăsat clar de înțeles că avea cum să îl protejeze pe Radu, că avea avocați, contacte, influență, dar că a o proteja și pe Marina ar fi fost mult mai complicat. Doar dacă ea nu făcea un pas înapoi, doar dacă nu ieșea din scenă înainte ca totul să explodeze. A spus că uneori dragostea adevărată cere sacrificiu, cere să facem alegeri dificile pentru binele persoanei iubite. I-a oferit ajutor financiar pentru a o lua de la capăt în altă parte, departe, unde nimeni nu ar fi găsit-o. Marina a refuzat să accepte bani, dar a acceptat logica perversă pe care Victor o plantase în mintea ei. A crezut că prezența ei îl punea pe Radu în pericol. A crezut că plecarea ei însemna să îl protejeze. A scris biletul în acea dimineață cu inima frântă, fiecare cuvânt costând-o o bucată din suflet. Nu putea să-i spună adevărul, pentru că Victor lăsase clar de înțeles că dacă ar fi făcut asta, documentele ar fi fost folosite oricum împotriva lui Radu. Așa că a scris ceva vag despre faptul că nu era suficientă, că el merita ceva mai bun și a dispărut. A luat un autobuz spre provincie, către Pitești, unde avea o verișoară îndepărtată. Acolo, singură și devastată, a descoperit că era însărcinată. Cu triplete. Sarcina a fost dificilă de la început. Corpul ei mic nu era pregătit să poarte 3 bebeluși. A stat luni de zile la pat, depinzând de bunătatea verișoarei pe care abia o cunoștea, simțindu-se inutilă și speriată. A vrut să-l sune pe Radu de 1000 de ori, a vrut să-i spună, a vrut să-i ceară ajutor, dar de fiecare dată când lua telefonul, își amintea de cuvintele lui Victor, de documente, de pericolul pe care îl reprezenta prezența ei. Credea că face ceea ce trebuie,
că era puternică, că îl proteja pe bărbatul pe care îl iubea. Fetițele s-au născut prematur mici și fragile, necesitând îngrijiri intensive pe care Marina abia și le putea permite. Verișoara a ajutat-o cât a putut, dar avea propria familie, propriile probleme. După câteva luni, Marina a realizat că nu putea continua să fie o povară pentru alții. S-a întors la București cu cei 3 bebeluși, a încercat să-și găsească de lucru, dar nimeni nu angaja o mamă singură cu triplete mici. A încercat adăposturi, programe sociale, orice ar fi putut-o ajuta să-și țină fiicele hrănite și în siguranță. Au fost ani de luptă, de nopți nedormite, de a alege între a mânca ea sau a cumpăra lapte pentru fetițe. Ani în care și-a văzut fiicele crescând fără tată, fără stabilitate, fără viața pe care o meritau. Și în tot acest timp, Marina nu a știut niciodată dacă Radu își revenise din scandalul pe care Victor spusese că urma să se întâmple. Nu l-a căutat pe internet, nu a căutat știri, pentru că îi era frică de ce avea să găsească. Îi era frică să descopere că totul fusese în zadar, că fusese distrus oricum. Sau mai rău, îi era frică să descopere că el mersese mai departe cu ușurință, că o uitase, că găsise pe cineva mai potrivit așa cum își dorise mereu, tatăl lui. Așa că a trăit acești 6 ani într-un fel de limb, fără trecut, fără viitor, doar supraviețuind de pe o zi pe alta, datorită celor 3 fetițe care erau singurul lucru care făcea ca totul să merite. Când a terminat de vorbit, Marina avea lacrimi curgându-i pe față, dar vocea îi rămăsese fermă. Radu era distrus, cu mâinile tremurând, cu respirația neregulată. Totul avea sens acum. Dispariția bruscă, biletul vag, refuzul de a accepta încercările lui de a o contacta în primele luni. Marina nu-l abandonase. Marina fusese manipulată, fusese folosită. Și de cine? De propriul său tată. Omul care ar fi trebuit să-i protejeze fericirea fusese arhitectul distrugerii sale. Doamna Celia, care ascultase totul în tăcere, i-a pus mâna pe umărul Marinei într-un gest de sprijin. S-a uitat la Radu cu o expresie care amesteca compasiune și fermitate. Tinere, știu că totul este foarte dureros și pentru dumneata, dar trebuie să înțelegi că Marina a trecut printr-o traumă foarte mare. A făcut ceea ce a crezut că este corect pe baza informațiilor pe care le avea. Acum, dacă vrei cu adevărat să fii în viața acestor copii, va trebui să demonstrezi că ești diferit de tatăl tău. Va trebui să-i câștigi din nou încrederea și asta nu se va întâmpla peste noapte. Radu a dat din cap, ștergându-și fața cu mâinile. S-a uitat la Marina cu o intensitate care a făcut-o să-și ferească privirea. Voi afla adevărul complet, Marina. Voi afla exact ce a făcut tatăl meu, ce documente erau acelea, ce se întâmpla cu adevărat acum 6 ani. Și îți voi demonstra că nimic din toate astea nu era real, că nu erai un pericol pentru mine, că am fost manipulați. Amândoi. Marina a clătinat din cap, obosită. Și asta va schimba ceva. Radu, va șterge acești 6 ani? Va da înapoi timpul pe care fiicele tale l-au petrecut fără tată? Va compensa toate nopțile pe care le-am petrecut crezând că fac ceea ce trebuie, în timp ce muream pe dinăuntru? Nu, nu va schimba, a răspuns Radu cu o onestitate brutală. Nu va schimba trecutul, dar poate schimba viitorul. Poate face ca ele să crească cunoscându-și tatăl. Poate face ca tu să nu mai duci niciodată lipsă de nimic. Poate face dreptate. Marina a rămas în tăcere, clar împărțită între furia acumulată și epuizarea de a fi purtat totul singură atât de mult timp. Radu i-a respectat tăcerea, așteptând. În cele din urmă, doamna Celia a sugerat să se oprească aici, că Marina avea nevoie de timp să proceseze totul. Dar înainte ca Radu să plece, coordonatoarea i-a făcut o propunere. Dacă voia cu adevărat să demonstreze că era serios în privința prezenței sale, să înceapă treptat, să apară la adăpost, să ajute la treburi, să le lase pe fetițe să se obișnuiască cu el natural, fără presiune, fără a forța. Să câștige încrederea Marinei prin fapte, nu prin cuvinte. Radu a fost de acord imediat. A întrebat dacă poate reveni a doua zi. Doamna Celia s-a uitat la Marina, care după o ezitare a dat un mic semn de aprobare. Când Radu a ieșit, s-a uitat înapoi o ultimă dată și a văzut-o pe Marina urmărind tripletele, jucându-se în curte,
cu umerii căzuți într-o postură de înfrângere amestecată cu ușurare. Era ca și cum ar fi purtat un secret prea greu pentru prea mult timp și, în sfârșit, îl putuse lăsa jos, chiar dacă asta însemna să înfrunte consecințele. Pe drumul de întoarcere spre casă, Radu i-a cerut lui Nea Vasile să-l ducă direct la vila familiei, unde locuia tatăl său. Avea întrebări care necesitau răspunsuri și nu avea de gând să mai aștepte nicio zi pentru a începe să dezgroape adevărul. Vila familiei Ionescu se afla în Băneasa, un cartier de lux din București, unde casele erau protejate de ziduri înalte și camere de securitate. Radu a trecut de poarta electronică fără a fi nevoie să se anunțe, sistemul recunoscând automat numărul de înmatriculare al mașinii. Era aproape 9 seara când a urcat treptele de marmură de la intrare, furia crescând cu fiecare pas. Nu sunase să anunțe că vine, nu voia să-i dea tatălui său șansa de a pregăti apărări sau scuze. L-a găsit pe Victor Ionescu în bibliotecă, o încăpere imensă cu rafturi de mahon de la podea la tavan, pline de cărți pe care patriarhul le colecționa, dar rare ori le citea. Bătrânul stătea în fotoliul său de piele, cu un pahar de coniac în mână, citind rapoarte financiare chiar și la acea oră. A ridicat ochii când a intrat Radu și ceva în expresia fiului său l-a făcut să așeze încet hârtiile pe măsuța de lângă. Radu, ce surpriză! Credeam că ești încă la birou rezolvând problema aceea cu investitorii europeni. Radu a închis ușa bibliotecii în urma sa cu mai multă forță decât era necesar. A mers până a ajuns în picioare în fața tatălui său, refuzând să se așeze, refuzând să transforme asta într-o conversație civilizată. Victor a simțit tensiunea și postura sa a devenit mai defensivă, deși și-a păstrat expresia neutră pe care o folosea mereu în negocieri dificile. Am găsit-o pe Marina astăzi, a spus Radu fără ocolișuri, și pe cele 3 fiice ale noastre. Da, tată, am 3 fiice. Triplete de 6 ani pe care nu le-am cunoscut niciodată, pentru că Marina a dispărut din viața mea fără explicații, sau mai bine zis, cu o explicație pe care ai fabricat-o tu. Tăcerea care a urmat a fost grea ca plumbul. Victor a luat o înghițitură de coniac, ochii calculând, măsurând cât știa fiul său, cât putea nega, cât trebuia să admită. În cele din urmă a pus paharul deoparte și a oftat ca cineva care se pregătește să explice ceva evident unui copil încăpățânat. Radu, trebuie să înțelegi contextul de atunci. Fata aceea nu era potrivită pentru tine. Nu avea educația, conexiunile, înțelegerea modului în care funcționează lumea noastră. Ne pregăteam pentru o fuziune extrem de delicată cu un grup european, iar imaginea familiei era crucială. Nu puteam permite ca o relație nepotrivită să pună totul în pericol. Relație nepotrivită, a strigat Radu, vocea răsunând prin bibliotecă. Era femeia pe care o iubeam, urma să ne căsătorim și tu ai îndepărtat-o de mine cu minciuni și manipulare. Victor s-a ridicat, punându-se la același nivel cu fiul său, postura sa de director intrând în acțiune. Nu au fost minciuni, au fost măsuri necesare pentru a te proteja pe tine și această familie. Da, am căutat-o. Da, i-am explicat situația într-un mod în care să înțeleagă gravitatea. Și a funcționat. Ea a plecat, tu te-ai concentrat pe afaceri, iar fuziunea a fost un succes. Am rulat 500 de milioane de lei în acea tranzacție, Radu. 500 de milioane. Crezi că s-ar fi întâmplat asta dacă ai fi fost implicat cu o profesoară de la o școală de stat care nu știa diferența dintre un bilanț contabil și un tabel de costuri? Radu a simțit furia fierbând în vene. Cum putea tatăl său să fie atât de rece, atât de calculat, reducând dragostea la cifre și fuziuni de afaceri? Și documentele pe care le-ai arătat? Povestea despre investigații și nereguli? A fost adevărat sau o altă minciună pentru a o speria? Victor a ezitat pentru prima dată, iar Radu a știut imediat că atinsese un punct sensibil. Patriarhul s-a întors, mergând spre fereastra care dădea spre grădina luminată, cu mâinile împreunate la spate. Existau niște mișcări financiare care necesitau protecție legală. Nimic de care să-ți faci griji. S-au luat toate precauțiile necesare. I-ai folosit numele, l-a acuzat Radu, înțelegerea venind ca un pumn.
I-ai falsificat semnătura pe documente, nu-i așa? Ai folosit-o ca paravan pentru o operațiune dubioasă de-a ta și apoi s-ai amenințat-o spunând că ea era în pericol. Victor s-a întors brusc, fața arătând în sfârșit iritare. Am protejat această familie. Am făcut ce era necesar pentru a mă asigura că imperiul pe care l-am construit nu se prăbușește din cauza alegerilor tale sentimentale. Fata aceea a semnat niște hârtii de bunăvoie când ai rugat-o și da, am folosit asta ca parte a unei structuri legale perfect acceptabile. Dacă s-a speriat de consecințe, a fost pentru că nu avea maturitatea să înțeleagă lumea în care trăiești. Radu a simțit greață. Totul era clar acum. Tatăl său o folosise cu adevărat pe Marina, falsificase documente, crease o capcană legală și apoi o convinsese că ea era un pericol pentru Radu. Și cel mai rău era că Victor nu arăta nicio remușcare. Pentru el fusese doar o mișcare de afaceri de succes. Am 3 fiice, tată. 3 fetițe care au petrecut 6 ani fără tată pentru că tu ai decis că știi ce e mai bine pentru mine. Marina a petrecut 6 ani în mizerie, crescând singură acești copii, crezând că mă protejează. Și tu nu mi-ai spus niciodată nimic. Nu ți-a păsat niciodată de consecințele a ceea ce ai făcut. Victor a ridicat din numeri un gest care l-a făcut pe Radu să vrea să lovească ceva. Dacă a rămas însărcinată și nu m-a căutat, a fost alegerea ei. I-am dat șansa să o ia de la capăt departe de aici, inclusiv cu sprijin financiar, pe care l-a refuzat din orgoliu prostesc. Ce s-a întâmplat după aceea nu este responsabilitatea mea. Radu a făcut 2 pași spre tatăl său cu pumnii strânși. Nu este responsabilitatea ta? Mi-ai distrus viața. I-ai distrus viața ei. Ai condamnat 3 copii nevinovați să crească fără tată. Și crezi că poți pur și simplu să ridici din umeri și să spui că nu e problema ta? Victor și-a îndreptat umerii, asumând acea postură de autoritate pe care o folosea mereu pentru a încheia discuțiile. Ce e făcut, e făcut. Acum trebuie să te gândești rațional la ce vei face în continuare. Dacă acești copii sunt cu adevărat ai tăi, poți face un test de paternitate și să stabilești o pensie alimentară. Dar să aduci acea femeie înapoi în viața ta, mai ales acum că este într-o situație precară, va părea oportunism. Presa va adora. Moștenitorul milionar abandonează logodnica săracă și tripletele, se întoarce 6 ani mai târziu. Te-ai gândit la asta? Radu s-a uitat la tatăl său ca și cum ar fi văzut un străin. Cum îi luase atât de mult timp să realizeze cine era cu adevărat Victor Ionescu, un om pentru care totul se reducea la imagine, la profit, la control. Un om incapabil să înțeleagă că unele lucruri în viață valorau mai mult decât imperiile financiare. Știi la ce mă gândesc, tată? Mă gândesc că mi-am petrecut întreaga viață încercând să fiu fiul pe care ți-l doreai. Directorul perfect, moștenitorul ideal, bărbatul fără slăbiciuni. Și am devenit exact asta. O copie a ta. Rece, calculat, gol. Marina a fost singura persoană care m-a făcut să simt că pot fi diferit. Și tu mi-ai smuls asta. Mi-ai smuls singura bucată de umanitate pe care o aveam. Nu fi dramatic, a replicat Victor cu dispreț. Ai avut nenumărate oportunități să găsești pe cineva potrivit. Dacă ai ales să te concentrezi pe afaceri, a fost decizia ta. Nu a fost decizia mea. Tu ai decis pentru mine când ai îndepărtat-o pe Marina și ai decis pentru fiicele mele când le-ai condamnat să crească fără tată. Dar acum voi lua propriile mele decizii. Radu s-a întors să plece, dar s-a oprit la ușă, uitându-se înapoi o ultimă dată. Voi afla exact ce ai făcut acum 6 ani. Voi găsi documentele, tranzacțiile, totul. Și dacă voi descoperi că ai comis infracțiuni folosind numele Marinei, te voi denunța. Nu contează dacă asta va distruge firma sau numele de familie Ionescu. Nu mi mai pasă. A părăsit vila, simțindu-se simultan epuizat și plin de energie. Pentru prima dată în 6 ani, avea un scop care mergea dincolo de tabele și ședințe. Avea să descopere adevărul complet și să facă dreptate. Dar mai întâi avea să-și cunoască fiicele. În zilele următoare, Radu și-a stabilit o rutină care i-a surprins pe toți cei care îl cunoșteau.
Se trezea de vreme, mergea la birou doar atât cât era necesar pentru a menține operațiunile de bază funcționale, delegând cât mai mult posibil altor directori. Apoi lua mașina și mergea la adăpostul din Titan. Aducea mereu ceva util, nu cadouri extravagante care ar fi atras atenția, ci lucruri practice, rechizite pentru copiii din adăpost, alimente, piese de schimb pentru lucruri stricate. Doamna Celia observa totul cu privirea ei experimentată, văzând că acel om bogat încerca cu adevărat să înțeleagă o lume foarte diferită de a sa. Radu petrecea ore în șir la adăpost, ajutând la repararea unui robinet care curgea, vopsind un perete care se cojea, organizând donații. Nu a încercat să se apropie imediat de triplete, dar ele, cu curiozitatea naturală a copiilor, au început să orbiteze în jurul lui. Prima care a spart complet bariera a fost fetița cu bluza galbenă, aceeași care îi mulțumise pentru minge în prima zi. Într-o după-amiază, Radu stătea ghemuit în curte, încercând să repare un balansoar ruginit, când a simțit pe cineva trăgându-l de cămașă. S-a întors și a văzut acei ochi migdalați privindu-l cu un interes pur. "Ce faci?" a întrebat ea cu sinceritatea tipică unui copil. "Încerc să fac balansoarul ăsta să funcționeze din nou," a răspuns Radu cu grijă, inima accelerându-i. "Dar e foarte ruginit. Cred că va avea nevoie de ulei." "Pot să te ajut," s-a oferit fetița. "Mă pricep la reparat lucruri." Tanti Celia spune mereu asta. Radu a zâmbit, un zâmbet autentic pe care nu-și amintea să-l fi avut de mult timp. "Atunci voi avea mare nevoie de ajutorul tău." "Cum te cheamă?" "Laura." "Și ele sunt surorile mele, Sofia și Beatrice. Suntem triplete." "Știai că triplete înseamnă când se nasc 3 bebeluși deodată?" "Da, știam," a răspuns Radu, vocea tremurându-i puțin. "Sunt nume foarte frumoase." "Mama noastră le-a ales. Spune că fiecare nume are o semnificație specială. Laura vine de la lauri, care e o coroană de frunze. Sofia înseamnă înțelepciune. Și Beatrice înseamnă cea care aduce fericire." Radu a trebuit să clipească de mai multe ori pentru a-și stăpâni lacrimile. Marina alesese acele nume cu atâta grijă, atâta dragoste. A petrecut întreaga după-amiază, reparând balansoarul cu Laura alături, punându-i întrebări neîncetate, povestind despre ea și surorile ei, despre lucrurile pe care le plăcea să le facă, despre desenele pe care le făceau. Era ca și cum o stabilă se deschisese în inima lui Radu, lăsând să intre un val de sentimente pe care le reprimase atât de mult timp. Marina a observat totul de la distanță, sprijinită de tocul ușii adăpostului, cu brațele încrucișate, dar cu o expresie mai puțin dură decât în primele zile. Îl vedea pe Radu, acel bărbat care fusese mereu atât de elegant și distant, acum cu mâinile murdare de vaselină, cu cămașa șifonată râzând de glumele unei fetițe de 6 ani. Era o imagine pe care nu și-o imaginase niciodată posibilă, dar care cumva părea corectă. Seara, când fetițele dormeau deja în dormitorul comun pe care îl împărțeau cu alți copii din adăpost, Marina a ieșit în curtea mică din față. L-a găsit pe Radu așezat pe bordură, privind cerul întunecat al Bucureștiului, unde puține stele reușeau să străpungă poluarea luminoasă. A ezitat, dar apoi s-a așezat lângă el, păstrând o distanță sigură. "Laurei i-a plăcut de tine," a spus Marina încet. "Ea e cea mai extrovertită dintre cele 3. Sofia e mai observatoare. Stă și se uită înainte de a decide dacă are încredere în cineva. Iar Beatrice e protectoarea, având mereu grijă de surorile ei." Radu s-a întors spre ea, cu ochii strălucind în penumbră. "Sunt incredibile, Marina. Sunt inteligente, amabile, curioase. Ai făcut o treabă minunată crescându-le singură." Marina a scos un râs fără umor. Nu știu dacă minunată e cuvântul. Au fost zile în care nu le-am putut da mai mult de orez cu fasole să mănânce. Au fost nopți în care nu aveam unde să dormim. Au fost momente în care m-am gândit să renunț, să caut o instituție care să aibă grijă de ele mai bine decât mine. "Dar nu ai renunțat," a subliniat Radu cu fermitate. "Ai luptat. Le-ai ținut împreună în siguranță, iubite. Asta e mai mult decât minunat. E eroic." Marina a rămas în tăcere, procesând complimentul. Nu era obișnuită să fie văzută ca o eroină. Era obișnuită să se vadă ca o ratată,
ca femeia care nu reușise să le ofere fiicelor ei viața pe care o meritau. Investigez ce a făcut tatăl meu acum 6 ani, a continuat Radu. Am obținut acces la arhivele vechi ale firmei. Am găsit niște neconcordanțe în rapoartele financiare de atunci, mișcări ciudate care nu urmează modelul normal al operațiunilor. Adun dovezi. Când voi avea suficiente, voi căuta un avocat independent, cineva care nu are legături cu familia. Marina l-a privit cu o expresie greu de descifrat. Și când vei afla adevărul complet, ce vei face? Îți vei denunța propriul tată? Dacă va fi necesar, da. Ceea ce a făcut el nu a fost doar manipulare emoțională, Marina. A fost o infracțiune. Fals în acte, uz de fals, probabil evaziune fiscală. Trebuie să răspundă pentru asta. Și ești dispus să distrugi imperiul familiei tale pentru asta? Nu e imperiul meu, a răspuns Radu cu convingere. Nu a fost niciodată. A fost construit pe minciuni, pe manipulare, pe oameni folosiți ca piese de șah. Prefer să am adevărul și 3 fiice care mă cunosc cu adevărat decât un imperiu putred. Marina a simțit ceva mișcându-se în pieptul ei, o fisură în armura pe care o construise în jurul inimii în acești 6 ani. Încă nu era pregătită să ierte complet, încă nu era pregătită să aibă încredere, dar pentru prima dată a început să ia în considerare că poate Radu nu era doar o extensie a tatălui său, că poate era capabil de alegeri diferite. În zilele care au urmat, Radu și-a intensificat investigația în arhivele firmei. A descoperit că, în perioada dispariției Marinei, grupul Ionescu era implicat într-o operațiune de achiziție a unei companii mai mici și că unele fonduri fusese rămutate prin conturi care nu făceau parte din structura normală a grupului. Unul dintre aceste conturi avea numele Marinei Popescu ca al 2-lea semnatar, pe baza unor documente pe care ea le semnase cu luni înainte, când Radu o rugase naiv să fie martoră la niște transferuri interne. Avocatul pe care l-a consultat Radu, un profesionist cunoscut pentru integritatea și independența sa, a analizat documentele și a confirmat că existau indicii clare de fals intelectual și uzurparea identității. Semnătura Marinei pe unele documente critice avea neconcordanțe cu semnăturile pe care ea le dăduse de fapt voluntar. Cineva îi replicase semnătura, probabil chiar Victor sau cineva care acționa sub ordinele sale, pentru a crea o structură legală care să permită mișcări financiare îndoielnice, fără a expune direct numele Ionescu. Când Radu l-a confruntat din nou pe tatăl său cu aceste dovezi, Victor și-a pierdut în sfârșit cumpătul. A recunoscut, cu furie și nu cu regret, că făcuse ceea ce era necesar pentru a proteja firma de un audit mai riguros, că folosise relația fiului său cu Marina ca o oportunitate de a crea o barieră legală, că apoi, când și-a dat seama că Radu nu o va uita pe fată atât de ușor, a decis că cel mai practic ar fi să o facă să dispară din viața lui. Și a justificat totul, absolut totul, în numele succesului afacerii, al protecției familiei, al conservării moștenirii Ionescu. Radu a plecat de la acea conversație simțindu-se fizic rău. Crescuse admirându-l pe tatăl său, dorind să fie ca el, să construiască un imperiu așa cum construise el. Acum vedea că acel imperiu avea fundații putrede, că fiecare succes costase integritatea cuiva, că numele de familie Ionescu era pătat într-un mod care nu putea fi spălat cu bani sau putere. A luat atunci cea mai dificilă decizie din viața sa. A dus toate documentele pe care le adunase la avocat și a autorizat depunerea unei plângeri formale la autoritățile competente. Știa că asta va declanșa o investigație care ar putea distruge grupul Ionescu. Știa că tatăl său ar putea fi urmărit penal. Știa că propria sa viață de lux și privilegii se va sfârși. Dar știa și că era singura modalitate de a-i face dreptate Marinei, de a-i curăța numele, de a le arăta fiicelor sale că unele lucruri erau mai importante decât banii și puterea. Când i-a spus Marinei ce făcuse, se aștepta ca ea să fie ușurată, poate chiar recunoscătoare. Dar reacția ei l-a surprins. Marina a început să plângă, nu lacrimi de bucurie, ci de frică și durere acumulată. Nu înțelegi, a suspinat ea. Am petrecut 6 ani purtând vina că am crezut că te-am prejudiciat. 6 ani pedepsindu-mă,
pentru că am crezut minciunile tatălui tău și acum aflu că existau cu adevărat documente cu semnătura mea falsificată, că am fost folosită în infracțiuni reale. Cum mă voi uita la fiicele mele și le voi explica asta? Radu a prins-o de umeri, forțând-o să-l privească în ochi. Te vei uita la ele și le vei spune adevărul, că ai fost o victimă, nu o infractoare, că ai fost manipulată de un om puternic căruia nu-i păsa de nimic altceva decât de propriile interese, că ai luptat cu toate forțele pentru a le proteja, chiar și atunci când întreaga lume era împotriva ta. Le vei spune că ești o supraviețuitoare, Marina, și că ele au sângele unei supraviețuitoare curgându-le prin vene. Marina s-a prăbușit în brațele lui, pentru prima dată în 6 ani, permițându-și să fie vulnerabilă, permițându-și să accepte mângâiere de la cineva. Radu a strâns-o în brațe, simțind greutatea a tot ce pierduseră, a tot ce suferiseră, dar și posibilitatea fragilă că poate, doar poate, ar putea construi ceva nou pe ruinele trecutului. Scandalul a izbucnit 3 săptămâni mai târziu, când presa a primit informații despre investigațiile în curs care implicau grupul Ionescu. Titlurile au fost devastatoare. Imperiu financiar sub investigație pentru fraudă. Fals în acte implică numele unei femei nevinovate. Moștenitorul își denunță propriul tată. Radu se trezea în fiecare zi cu 10 de apeluri pierdute de la jurnaliști, de la parteneri de afaceri îngrijorați, de la membrii ai înaltei societăți care se prefăceau brusc că nu cunosc familia. Acțiunile companiei s-au prăbușit, ședințele au fost anulate, contractele au fost suspendate. Victor Ionescu, mereu atât de calm și controlat, a început să arate semne de deteriorare. Presiunea investigațiilor, posibilitatea reală a unui proces penal, distrugerea reputației pe care o construise o viață întreagă, toate acestea au început să-și ceară tributul. Radu încă îl vizita ocazional, nu din afecțiune, ci dintr-un sentiment ciudat de responsabilitate. La urma urmei, oricât de mult ura ceea ce făcuse tatăl său, era tot tatăl lui. Într-una dintre aceste vizite, la 2 săptămâni după începerea investigațiilor formale, Radu l-a găsit pe Victor căzut în bibliotecă, ținându-se de piept cu fața palidă și transpirată. A chemat imediat ambulanța. La spital, medicii au diagnosticat un infarct sever. Victor Ionescu, omul care păruse mereu indestructibil, zăcea pe un pat de spital conectat la aparate, fragil și vulnerabil pentru prima dată în viața sa. Radu a stat pe holul spitalului ore în șir, nu în salon, dar suficient de aproape în caz că era necesar. Marina a apărut, spre surprinderea lui, adusă de Nea Vasile, care se dusese să o ia de la adăpost. Ea nu a spus că a venit din compasiune, dar Radu a înțeles gestul pentru ceea ce era. O demonstrație că, în ciuda a tot, nu era crudă, că putea separa omul care o distrusese de tatăl bărbatului pe care îl iubise. Când medicii au permis în sfârșit vizita, Radu a intrat singur. Victor era treaz, dar clar slăbit. A întors capul încet când fiul său s-a apropiat și pentru prima dată Radu a văzut ceva în ochii tatălui său ce nu mai văzuse niciodată. Frică, nu frica de moarte, ci frica de a fi pierdut tot ce considera important, imperiul, reputația și acum, văzându-și fiul acolo cu acea expresie distantă, poate chiar și propriul fiu. "O să mor?" a întrebat Victor cu o voce slabă. "Nu știu," a răspuns Radu cu onestitate. "Medicii spun că următoarea zi este critică." Victor a închis ochii pentru un moment lung. Când i-a deschis din nou, exista o vulnerabilitate acolo la care Radu nu fusese niciodată martor. "Am greșit totul, nu-i așa? Am crezut că te protejez, că te pregătesc pentru lumea reală, dar nu făceam decât să repet aceleași greșeli pe care le-a făcut tatăl meu cu mine." Radu a tras un scaun și s-a așezat lângă pat. Nu i-a luat mâna tatălui său, nu i-a oferit confort fizic, dar a rămas acolo, prezent. "Da, ai greșit totul. Ai transformat dragostea în slăbiciune, familia în proprietate, oamenii în piese de joc. Și m-ai învățat să fac la fel. Mi-au trebuit 6 ani să realizez cât de mult mă pierdusem încercând să fiu tu." Victor a scos ceva între un râs și un oftat dureros. "Bunicul tău spunea că oamenii de poziția noastră nu-și pot permite luxul de a simți.
că lumea afacerilor îi devorează pe cei care arată inimă. Am crezut asta toată viața. Și uite unde m-a adus, singur pe un pat de spital, cu un fiu care abia poate să se uită la mine. Radu a simțit o urmă de ceva ce ar fi putut fi milă, dar nu a lăsat-o să-i înmoaie determinarea. Am 3 fiice care nu și-au cunoscut bunicul. O femeie care a suferit 6 ani din cauza minciunilor tale. Poate ai crezut că faci ceea ce trebuie, dar consecințele sunt reale. Oameni reale au fost distruși de alegerile tale. Victor a rămas în tăcere, bipul aparatelor umplând spațiul dintre ei. În cele din urmă, cu un efort vizibil, a vorbit. Fetițele acelea, tripletele, sunt cu adevărat nepoatele mele. Sunt, a confirmat Radu. Și sunt minunate, inteligente, amabile, pline de viață, în ciuda a tot ce au trecut. Tot ce ai fi putut cunoaște dacă nu ai fi fost atât de obsedat de control și aparențe. Victor a întors fața și Radu nu a fost sigur dacă a văzut lacrimi sau dacă era doar reflexia luminilor spitalului. Când patriarhul a vorbit din nou, vocea lui era încărcată de o emoție pe care Radu nu o putea identifica complet. E o cutie în seiful din biroul meu de acasă. Codul este data de naștere a mamei tale. Înăuntru sunt documente, scrisori, lucruri pe care le-am păstrat de-a lungul anilor. Poate vor explica unele lucruri, poate nu vor justifica, dar vor explica. Radu a dat din cap, reținând informația. A mai stat câteva minute, apoi s-a ridicat să plece. La ușă a ezitat, s-a întors să-l privească pe tatăl său încă o dată. Sper să te recuperezi. Nu pentru că iert ce ai făcut, ci pentru că toată lumea merită șansa de a încerca să-și repare greșelile, chiar dacă e prea târziu pentru a anula daunele. A părăsit spitalul cu sentimente confuze. Nu simțea satisfacția pe care și-o imaginase că o va simți văzându-și tatăl căzut. Doar un gol obosit, o epuizare de a fi purtat atâta ranchiună, atâta furie. Marina îl aștepta la recepție și, fără să spună nimic, au ieșit împreună în parcare. În mașină ea i-a luat mâna, un gest mic, dar semnificativ. În zilele care au urmat, în timp ce Victor se recupera lent la spital, Radu a deschis cutia pe care o menționase tatăl său. Înăuntru a găsit un amestec tulburător de documente. Scrisori de la mama lui Radu, care murise când el avea doar 10 ani, vorbind despre visele pe care le avea pentru fiul ei, despre importanța iubirii și a bunătății în detrimentul succesului financiar. Scrisori la care Victor aparent nu răspunsese niciodată, dar pe care le păstrase. Erau și documente despre copilăria lui Victor, despre un tată tiranic care îl crescuse cu pedepse severe, despre o familie în care afecțiunea era văzută ca o slăbiciune. Radu a înțeles atunci că tatăl său fusese, într-o oarecare măsură, și el o victimă, victima unui ciclu de răceală și control care se transmisese din generație în generație în familia Ionescu. Asta nu justifica ceea ce făcuse Victor, dar explica. Și a înțelege, a realizat Radu, era primul pas pentru a rupe acel ciclu. El nu avea să repete greșelile tatălui său cu propriile fiice. Avea să fie diferit. Cu investigațiile în curs și grupul de firme în turbulențe, Radu a luat decizii care au șocat lumea corporatistă. A renunțat formal la poziția de moștenitor. A refuzat orice moștenire viitoare din patrimoniul lui Victor, direcționând tot ce putea fi direcționat către despăgubirea angajaților, plata datoriilor și reparații. A anunțat că își va schimba legal numele de familie, adoptând numele de familie al mamei sale, Popescu, un nume comun, fără greutatea și contaminarea numelui Ionescu. În alta societate bucureșteană l-a tratat ca pe un paria. Prieteni de o viață i-au întors spatele. Cluburi exclusive i-au anulat calitatea de membru. Dar Radu a descoperit că nu-i lipsea nimic din toate acestea. Se simțea mai ușor decât în ultimii ani, ca și cum ar fi dat jos o armură grea pe care o purtase atât de mult timp, încât uitase cum era să respire fără ea. Cu economiile personale și câteva investiții proprii, care nu erau legate de grupul familial, Radu a inițiat un proiect complet diferit. A creat o fundație non-profit dedicată sprijinirii femeilor și copiilor în situații vulnerabile, în special a celor care fuseseră victime ale manipulării, abuzului psihologic sau abandonului. Numele ales a fost Fundația Un Nou Început,
un omagiu adus adăpostului care le primise pe Marina și pe fiicele ei când nu avea unde să meargă. A invitat-o pe doamna Celia să fie directorul social al fundației. Coordonatoarea, în ciuda vârstei și a decenilor de muncă în adăposturi simple, a acceptat provocarea cu entuziasm. Împreună au planificat un spațiu care să ofere nu doar adăpost temporar, ci și cursuri de calificare, sprijin psihologic, consiliere juridică, o creșă pentru copii în timp ce mamele studiau sau lucrau. Un loc care nu doar să ajute oamenii să supraviețuiască, ci să-și reconstruiască viața cu demnitate. Marina, când Radu i-a propus să conducă ateliere de artă la fundație, a refuzat inițial. A spus că nu avea calificarea necesară, că era doar o profesoară de la o școală de stat care nici măcar nu reușise să-și păstreze slujba. Radu i-a amintit că a crescut singură 3 copii incredibili, că a supraviețuit ani de dificultăți fără să-și piardă umanitatea, că avea mai multă forță și reziliență decât ar putea certifica orice diplomă. Treptat, Marina a acceptat. A început cu ateliere mici, învățând copiii din adăpost să deseneze, să picteze, să-și exprime emoțiile prin artă. Și a descoperit că avea un talent natural de a ajuta copiii traumatizați să se deschidă prin creativitate. Tripletele, acum la 6 ani și jumătate, au început să înțeleagă treptat că acel bărbat care apărea în fiecare zi, care se juca cu ele, care le ascultă poveștile, care picta cu ele, era tatăl lor. Nu a existat un moment dramatic de revelație. A fost un proces gradual, natural. Laura, mereu cea mai directă, a fost cea care a întrebat prima. "Tu ești tatăl nostru, nu?" a întrebat ea într-o după-amiază, în timp ce Radu o ajuta să facă un castel din cuburi. Radu s-a uitat la Marina, care era aproape, observând. Ea a dat ușor din cap, dându-i permisiunea. Radu s-a aplecat până la înălțimea Laurei, privind direct în acei ochi migdalați care semănau atât de mult cu ai lui. "Da, sunt tatăl tău. Și al Sofiei și al lui Beatrice. Îmi pare foarte rău că nu am fost aici înainte, dar promit că de acum înainte voi fi mereu aici când veți avea nevoie de mine." Laura a procesat informația cu seriozitatea unui copil de 6 ani, apoi a dat din cap ca și cum ar fi acceptat termenii unui contract. "Bine, dar trebuie să înveți să faci codițe, pentru că mami nu știe să le facă bine și codițele noastre ies strâmbe." Radu a râs, cu lacrimi curgându-i pe față, și a promis că va învăța. În acea noapte s-a uitat la tutoriale pe YouTube despre cum se fac codițe în părul copiilor. A doua zi a exersat pe cele 3 fetițe până a reușit să facă niște codițe decente, chiar dacă nu perfecte. Ele au râs de primele încercări stângace, dar l-au lăsat să continue să încerce. Iar acel simplu act de grijă, de a fi prezent, de a se strădui să învețe ceva nou, doar pentru că era important pentru ele, a însemnat mai mult decât ar fi putut însemna vreodată orice cadou scump. Sofia, cea mai observatoare, a avut nevoie de mai mult timp pentru a se apropia complet. Îl privea pe Radu de la distanță, analizându-l, măsurând dacă putea avea încredere. Abia după câteva săptămâni, când Radu a stat toată noaptea la spital cu ea, după ce a făcut o viroză puternică, ținându-i mânuța în timp ce dormea agitată, Sofia l-a acceptat complet. Când s-a trezit dimineața și l-a văzut acolo, cu cearcăne adânci, dar încă ținându-i mâna, Sofia a zâmbit și i-a spus "Tati", pentru prima dată. Beatrice, protectoarea, a avut nevoie de și mai mult timp. Ea era gardianul surorilor ei, cea care stătea mereu între ele și orice potențial pericol. Îl observa pe Radu cu acea neîncredere naturală a cuiva care a învățat de vreme că lumea poate fi crudă. Prin mama ei a cedat în cele din urmă. Într-o seară, când Marina i-a recunoscut în sfârșit lui Radu că începea să aibă din nou încredere în el, că începea să creadă că se schimbase cu adevărat, Beatrice a auzit conversația. Și dacă mama avea încredere, atunci putea avea și ea. La 3 luni după infarct, Victor a fost externat din spital. Era mai fragil, mai tăcut, îmbătrânit într-un mod care nu ținea doar de sănătatea fizică. Investigațiile erau încă în curs, dar avocații reușiseră un acord prin care Victor își asuma responsabilitatea, plătea amenzi usturătoare și se retrăgea permanent din lumea corporatistă,
evitând un proces penal complet în schimbul cooperării totale cu autoritățile. Grupul Ionescu a fost dezmembrat, vândut pe bucăți, activele sale fiind distribuite pentru a plăti datorii și compensații. Radu a dus tripletele să-și cunoască bunicul o singură dată. A fost o întâlnire scurtă la azilul unde locuia acum Victor, un loc confortabil, dar fără niciun lux, potrivit noii sale realități financiare reduse. Bătrânul s-a uitat la cele 3 fetițe identice cu o expresie greu de descifrat. A spus că sunt frumoase, că seamănă cu bunica pe care nu au cunoscut-o niciodată. Laura, mereu fără filtru, l-a întrebat de ce nu a venit să le cunoască mai devreme. Victor nu a știut ce să răspundă. Radu nu a forțat o relație între fetițe și bunicul lor. A lăsat ușa deschisă pentru vizite ocazionale, dar nu a presat niciodată. Tripletele aveau dreptul să știe de unde provin, dar aveau și dreptul de a nu purta greșelile generațiilor trecute. Inaugurarea fundației Un nou început a avut loc într-o sâmbătă însorită de octombrie. Clădirea renovată, într-o zonă accesibilă din estul orașului, era decorată cu desene făcute de copiii asistați. Nu era lux, nu era ostentație, doar un spațiu primitor, curat, plin de lumină și speranță. Au participat mame cu copiii lor, voluntari, câțiva jurnaliști care încă mai erau interesați să acopere povești de reconstrucție. Și nu doar de scandal, foști angajați ai grupului Ionescu pe care Radu reușise să-i relocheze. Marina a ținut un discurs simplu, dar emoționant, despre transformarea durerii într-o sămânță de schimbare. Despre cum fiecare persoană prezentă acolo reprezenta nu un eșec, ci o poveste de reziliență. Radu a stat alături de ea numai în centrul atenției, numai directorul puternic care dădea ordine, ci un om care alesese să abandoneze piedestalul pentru a merge la același nivel cu ceilalți. Momentul care a rămas gravat în memoria tuturor celor prezenți s-a petrecut la finalul discursurilor. Tripletele, care stătuseră în primul rând cu una dintre voluntare, au urcat în fugă pe scena improvizată. I-au îmbrățișat pe Radu și pe Marina împreună, iar Laura a spus cu voce tare, ca să audă toată lumea, că aceea era cea mai fericită zi din viața lor, pentru că în sfârșit aveau o familie completă și un loc care ajută alte familii să devină complete. Publicul s-a emoționat, nu pentru că era o scenă fabricată pentru a impresiona, ci pentru că era autentică. Erau 3 copii care petrecuseră ani fără stabilitate și care în sfârșit își găseau un loc sigur în lume. În lunile următoare, Fundația Un nou început a început să facă o diferență reală în comunitate. Femei care ieșiseră din relații abuzive găseau acolo un spațiu pentru a se ridica. Copii care cunoșteau doar strada descopereau că puteau avea educație, hrană adecvată, un loc de joacă. Marina și-a găsit scopul ajutând alte mame, arătând că era posibil să supraviețuiești și chiar să prosperi după ce treci prin dificultăți imense. Radu a descoperit că succesul nu se măsura în zerouri în contul bancar, ci în vieți transformate, în zâmbete de copii, în femei care își recăpătau stima de sine. Relația dintre Radu și Marina a evoluat încet, fără grabă, fără presiune. Nu a fost o întoarcere imediată la idila pe care o trăiseră cu 6 ani înainte. Erau oameni diferiți acum, modelați de suferință, de pierdere, de luptă. Dar treptat s-au redescoperit unul pe celălalt. Au început să cineze împreună după ce adormeau fetițele, vorbind despre zi, despre provocările fundației, despre micile victorii și înfrângeri. Au descoperit că încă râdeau de aceleași lucruri, că încă se înțelegeau dintr-o jumătate de privire, că legătura pe care o împărtășiseră nu murise, ci doar fusese adormită, așteptând momentul potrivit pentru a înflori din nou. La un an după reîntâlnirea de pe trotuarul ploios, Radu și Marina se plimbau prin parcul Titan cu tripletele. Era o duminică după amiază obișnuită, cu familii la picnic, copii înălțând zmeie, vânzători ambulanți oferind înghețată și vată de zahăr. Fetițele alergau înainte, Laura strigând la tatăl și la mama ei să se uite cât de repede putea alerga, Sofia oprindu-se să observe păsări, Beatrice întorcându-se constant pentru a se asigura că părinții țineau pasul. Marina ținea mâna lui Radu între ei,
un gest care devenise natural după luni de reconstrucție lentă a încrederii. S-a uitat la el și nu l-a mai văzut pe directorul rece și distant pe care îl cunoscuse cu ani în urmă, nici pe bărbatul frânt și disperat care o găsise sub prelată în ploaie. Vedea pe cineva care alesese să se schimbe, care avusese curajul să-și dezasambleze propria viață și să o reconstruiască de la zero, pe baza unor valori adevărate. Radu, simțindu-i privirea, s-a întors și a zâmbit. Un zâmbet ușor, autentic, eliberat de greutatea pe care o purtase atât de mult timp. Tripletele i-au chemat pe amândoi să se joace de avați ascunselea și ei au alergat să li se alăture, fără să le pese de privirile curioase ale altor vizitatori ai parcului. Au alergat, au râs, s-au jucat ca o familie obișnuită, ca orice familie care își găsise drumul înapoi, unul spre celălalt, după ce aproape se pierduse complet. Când soarele a început să apună, pictând cerul Bucureștiului în nuanțe de portocaliu și roz, au mers împreună înapoi spre apartamentul simplu pe care Radu îl închiriase lângă adăpost, foarte departe de penthouse-urile de lux din viața anterioară. Fetițele erau obosite, Beatrice aproape adormită pe umărul tatălui, Sofia și Laura ținând fiecare câte o mână a mamei. Era o scenă comună, obișnuită, de genul celor care se întâmplau în mii de familii în fiecare zi. Dar pentru ei, care pierduseră 6 ani, care trecuseră prin manipulare, abandon, sărăcie și aproape pierduseră totul, acea scenă comună era extraordinară. Marina s-a uitat la Radu, cărând-o pe Beatrice, costumul scump înlocuit de blugi și un tricou simplu, pantofii italieni schimbați, cu adidași confortabili, și a simțit un val de dragoste pe care încercase să-l reprime atât de mult timp. Nu era aceeași dragoste naivă de acum 6 ani. Era ceva mai profund, testat de foc, forjat în suferință, dar tocmai de aceea mai puternic. Era dragostea a 2 persoane care văzuseră ce e mai rău unul în celălalt, în lume, în ei înșiși, și totuși alegeau să fie împreună. Seara, după ce fetițele au adormit, Radu și Marina s-au așezat pe canapeaua mică din sufragerie, cu o ceașcă de ceai simplu, și au vorbit despre viitor. Au vorbit despre extinderea fundației în alte regiuni, despre poate într-o zi oficializarea relației lor nu pe hârtie, ci prin alegere conștientă, despre a le învăța pe fetițe că familia nu este definită de bani sau statut, ci de dragoste, prezență și angajament. Au vorbit despre ruperea ciclurilor de durere pe care amândoi le purtaseră și despre construirea a ceva nou, ceva mai bun pentru generația următoare. Radu s-a gândit la tatăl său, încă în viață, dar distant, încercând să se împace cu moștenirea pe care o lăsase. S-a gândit la anii pe care îi irosise, fiind o persoană care nu voia să fie. S-a gândit la toate alegerile greșite care îl aduseseră în acel punct. Dar s-a gândit și la cele 3 fetițe care dormeau în camera alăturată, la femeia de lângă el care supraviețuise la tot și ieșise mai puternică, la fundația care schimba vieți în fiecare zi. S-a gândit că poate toată acea durere, toată acea suferință avusese un scop. Nu pentru că suferința ar fi fost necesară sau justă, ci pentru că aleseseră să o transforme în ceva semnificativ. Marina și-a lăsat capul pe umărul lui, iar Radu a îmbrățișat-o, simțind greutatea anilor trecuți, dar și ușurimea prezentului și speranța viitorului. Nu se întorseseră la ceea ce fuseseră înainte. Erau oameni noi, reconstruiți din cenușa a ceea ce fuseseră. Și aceste noi versiuni ale lor, modelate de durere, dar nu definite de ea, aveau o șansă reală de a construi ceva durabil. Afară, orașul București își continua ritmul frenetic, milioane de povești având loc simultan, fiecare persoană purtându-și propriile dureri, propriile speranțe. Dar în acel apartament simplu, în acea familie reconstruită, era pace. Nu pacea absenței problemelor, pentru că probleme vor exista mereu, ci pacea de a ști că, indiferent ce s-ar întâmpla, vor înfrunta împreună. Pacea de a fi ales dragostea în locul mândriei, adevărul în locul convenienței, familia în locul imperiului. Dragi ascultători, sperăm că povestea lui Radu și a Marinei v-a atins inima.
Dacă v-ați emoționat cu această călătorie de reconstrucție, de dragoste care supraviețuiește manipulării și timpului, dați click pe butonul de like, abonați-vă la canal și spuneți-ne în comentarii ce v-a marcat cel mai mult în această poveste. A fost curajul lui Radu de a-și confrunta tatăl? Forța Marinei de a supraviețui singură cu 3 fiice? Sau dragostea care a rezistat 6 ani de despărțire? În fiecare zi, aducem povești intense ca aceasta, care dezvăluie latura cea mai profundă a sufletului uman, care arată că este mereu posibil să o iei de la capăt, indiferent cât de pierdut te simți. Vă așteptăm la următorul episod.